Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi este o zi importantă deoarece jucăm la turneul lui Mădălin. Și este un pic grav deoarece am 3 eliminating și un qualify. Și gen nu e prea bine. În prima fază este numai Hot Wheels, în a doua este Rush Hour și în a treia și în a patra este Botbeș. Premiile sunt foarte mari, deci 129 cu 512 ia 573 de gemuri și este cam bine, după părerea mea, dar sper să fac mai qualify, că dacă nu o să fie jale, deoarece am 3 eliminated și un qualify și gen e foarte groasă treaba. E cam rău deoarece nu prea cred că nu o să am șanse să câștig un gem, dar am speranțe. Hai să vedem. Vom sări. Bam. Mamă, la țancă am sărit acolo. Nu! Sunt mort. Deci, efectiv, sunt mort. Nu! Bă! Am uitat să vă spun că e fără emote-uri, nu o să mă calific în faza a doua. Deci nu pot să cred, bro. Bă, cât ghinion am! Dați-vă și voi, bro. Dați-vă și voi. Cât ghinion pot să am. Nu, bro! Doamne! Bă, îmi vine să plâng, frate. Deci mă enervează la maxim. Doamne, mă enervează la maxim. Bro, îmi vine să plâng, să-mi pap piciorul de nu. Sunt pe locul 105. Aolă, și se califică top 100. Da, e jale. Ce să mai... Bro, e jale cu jămoare. Hai de viața mea. Deci nu e bine deloc. Deci deloc nu e bine, bro. Știi ce? O să îmi scot husa de la telefon și o să joc fără husă ca să joc mai bine. Cred că o să joc mai bine. Bun, mamă, ce mi-arde telefonul. Hai de viața mea, bă, frate. Ok, hai să vedem. Deja nici nu mai am speranțe. Se califică top 100 și sunt pe locul 105. Și am 4 eliminating cu un qualify. Ai de viața mea. Cât mă mai ține pe burtă? Am și o întrebare asta. Până aici. Bun. Bă. Hai. Du-te. Du-te. Dă mașina. E card. Bun, deocamdată e bine. Că ne vom și califica. Am trecut printre alea. Bun. Ne ducem aici frumos. Ok, luăm și ăsta. Nu, mă. Ok, ne calificăm. Lejer. Bun, perfect run am făcut. Deci nimic nu m-a lovit. Perfect run. Am 2 cu 4. Mamă, frate, jale. Jale rău. E jale. Nu-i bine.
doar 2 cu 4. Pe locul 109. Hai de viața mea. Uite, deci locul întâi are 6 cu 0, bro. 6 cu 0. Ok. E jale. Doamne, cățiși gură ta. Prea urât, bă, prea urât. E prea urât. Bă, că sunt cu tot aceiași oameni, ok. Da, ok. Nu știu, bro, de ce a băgat Madeline Hot Wheels. Chiar nu știu. Ce prea urât. Hot Wheels. Zicea Madeline că e o mapă decentă și că e bună, dar mașinile sunt cam jale. Adică e jale cu jumare, bro. Nu-mi place Hot Wheels. De asta nu prea aș fi vrut să mă înscriu la turneul lui Madeline, că e și 50 de gemuri și în plus e și cu Hot Wheels. Și... na. Deja știți. Voi. Ok. Mergem frumos în față. Nu. N-am apucat. Și veniră și ăștia și mi-a dat bani. Perfect. Bine. Ok. Pleacă. Bun, te rog. M-a ratat. Perfect. Nu. Mamă. Ultimul. Bră. Ultimul mâncava. Dar e și pe puncte turneu și e jale. Fai de viața mea, e jale că ești pe puncte. What? Cum de-am eu? Opa. Sunt pe locul 87, e bine. Hai că e bine. Doamne, te rog, Doamne. Doamne, sunt pe locul 87, ok. 14 minute vine și cealaltă fază. A doua și cred că mă voi califica. Broaderilor, în a doua fază. Că uite, sunt pe 70, sunt pe 70, Doamne, îți mulțumesc, Doamne. Doamne, mareție minunea ta, Doamne. Nu mai îmi dai erori că te arunc pe geam. Doamne, mareție minunea, Doamne, ajută să mă calific. Tremur tot. Ok, trebuie să aștept 4 minute. Da, bravo, și eu ce să fac în 4 minute? Bă? Și am uitat să vă spun, o să vină și Paștele și nu știu dacă o să filmez încă un episod înainte de Paște, dar vreau să vă zic la tuturor Paște fericit celor care s-au abonat la canal, celor care au dat și un like acolo, pentru că nu sunt viral deloc. Fac asta doar așa, de distracție, că îmi place să fac eu YouTube și gen, chiar dacă nu sunt viral și sunt aproape cel mai, neviral, adică noob cum ar fi pe YouTube, la abonat și la like-uri, ce să fac? Fac asta de distracție, pentru că îmi place să fac YouTube și de-aia. Bun. Hai să vedem. Spam. Haide, băi! Mamă, frate, că trebuie să aștept. Dar uite că e bine că suntem doar 3 și ce nu o să mai trebuiască să așteptăm doar până trece timpul. Forță!
Ok. Ia să văd de cât timp filmez. De 3... Nu, stai. De 10 minute. Ok. Bă, au intrat și ăștia. Bă, băi. E cam jale, bă. Stai să văd pe ce loc sunt. 73. Bine, mă! Mamă, eram pe 70 și sunt pe 73, nu contează. Trebuie să intre ăștia mai repede să bag meciul, dar vreau să mă și calific. Gen, vreau să mă și calific. Mai am o prietenă care se înscrie acum la turneu, dar nu am putut lua legătura cu ea pentru că nu știu de ce nu ne merge WhatsApp-ul la toți, gen la amândoi nu ne merge WhatsApp-ul să o sun și pe telefon nu-i sună telefonul, nu știu, sunt probleme și chiar vreau să filmez cu ea și a zis că chiar ar vrea, că și are un canal de YouTube și zicea că ar vrea să filmeze cu mine. Dar, din păcate, nu s-a putut. 1, 2, 3, 4, 5. Suntem 5. Ok, deci... Ok, hai să vedem, Doamne ajută. Doamne, te rog, ajută. 6. A mai intrat unul. Doamne, te rog, ajută-mă, Doamne. Să scot telefonul de la încărcat. Ok. E 83%, e bine. Bun, te rog. Nu! Nu se poate. Nu. Nu cred așa ceva. Bă! De ce m-a ținut așa de mult de bordă? Frate, păi dar nu e din vina mea. Bro, nu e din vina mea. Da. Ok. 5 eliminated. Forță. Sunt pe locul 80. Stați așa să mă uit cu adevărat pe ce loc sunt. What? Doamne, ce m-a speriat. Sunt pe locul, da, 80. Mamă. Bă, doar sper să mă calific. În a doua fază. Mă, frate din turneu. Ok, gata. Bă, frate, jale. Dar prietena mea zicea că îți trebuie 2 eliminated să te califici, maxim 3, dacă nu te califici. Eu am 5 eliminated și sunt pe locul 80 și poate, Doamne ajută, mă calific. Gen, am... Câte calificări? Că nici nu știu, stați așa. 3 calificări și 5 eliminated și sunt pe locul 80. Bă, nu știu, Doamne ajută să mă calific. În a doua fază se vor califica doar 32. Sau chiar 16, da, nu, 32. În a treia fază 16 și în a patra fază direct ca un fel de finală. Trebuie să iei locul întâi ca să câștigi gemuri, dacă nu e jale. Bun, hai de tată. Șase, 5. Ok, au intrat toți. Acum o să fie jale cu jumare, jale cu jumare. 14 minute, mâncați-și. Hai să vedem Hot Wheels. Bun, hai să vedem. Bă, ați avut... Bă! Hai de viața mea și eu prost. Deci mie nu vine să cred. Bro. Așa ceva.
posibil așa ceva? Bro, nu-i posibil! Păi care-i vina mea, frate? Frate, care-i vina mea? Bro. Loc 86. Măcar o calificare. O loc 88. Și aici scrie loc 86. Da. Măcar o calificare să mai fac și-o și... Gata. Oricum nu am șanse să mă duc în a doua fază. Bombariu. Bombariu pe ce vreți voi. Aveți. Da. E jale. Aoleu, Doamne, te rog, eu îmi bate inima ca la șobolan, dar te rog eu, Doamne, să mă calific. Sunt un șobolan, dar te rog eu, Doamne, să mă calific, că vreau și eu să mă duc și eu în a doua fază, Doamne, să iau și eu. Mamă, sunt pe loc 88. Asta e că știam. Da. Ce paletă sunt pe loc 89, nu, sunt paletă. Doamne, te rog eu, Doamne, să mă calific și eu, Doamne. Vai de viața mea, măcar 100 de gemuri, că am dat 50 de gemuri pe degeaba, bro, măcar să nu-mi pierd gemurile, să iau și jumătate din ce am dat. Gen, din ce am plătit, cum ar fi. Bro, e jale, uite ce spawn am. Mai dau și ăștia bani. Uite-l, frate, ce body, dă! Ok. Mașină bine care era din față. Mamă, ce era asta? Uite că l-am luat. Doamne, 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 iartă-mă, Doamne. Doamne, iartă-mă și păzește-mă. Că nu mai pot. Mă șnecăi. Mai pot cu ăștia. Bun. Locul 95. Nu cred că mă voi califica. Că ăștia încă n-au terminat. Sunt pe locul 81, bro, ce 95. Și se califică top 100. Uite, mai pot veni ăștia. Că doi n-au terminat. Da, pot veni ăștia. Să-i dăm un restart la asta. Bă, poate mă calific în a doua fază, braderilor, cine știe. Cine știe, nu mai știe. Și mai am 5 invite-uri. Sau nu zici? Nocivi direct pro. Nocivi direct pro, bro. Pro, bro. 82, bine. Hai să vedem. 2 minute. Doamne, dacă mă calific, sunt zeu. Că gen, uitați-vă, deci am început cu 3 eliminated, o calificare, încă un eliminated, 2 calificări, 2 eliminated, o calificare. Deci, bun. Stați așa să mă uit rapid pe
Pe ce loc sunt cu adevărat? Locul 82. Doamne, îți mulțumesc ție. Dacă eu rămân pe locul ăla, mă calific în a doua fază lejer. O să întreb și pe prietena mea dacă s-a calificat. Na. Și o să întreb câte qualify-uri a avut și câte eliminated. Pe 82, bine. Stai așa, mai din când în când, că mi-e un pic fricuț, așa că... Da, ok, e bine. Hai să-i dăm play și într-un minut intrăm și să vedem, într-un minut se va alege dacă voi o să mă duc în a doua fază sau nu, se vor alege cu playerii care se vor duce în a doua fază și în a doua fază va fi Rush Hour, broaderilor. Gen, da, nu știu ce să zic, Rush Hour e cam jale, că acolo rezistă ăștia de te rup pe genunchi. 84, vedeți? Vedeți, eu v-am spus că poate nu mă calific în a doua fază. Dar cred că mă calific. 6 cu 4, 3 cu 6. Nu știu ce să zic, Doamne ajută. Am 18 puncte. 30 de secunde, 20 ceva de secunde, mă calific lejer. Bro. Hai cu Rush-Hour-ul, bine, mă. Mă calific lejerean. Deci sunt ca și calificat. Acum o să vină Rush-Hour-ul și o să vreau să-mi schimbe emote-ul de banană. Să-mi pun numai taunturi, că îmi vor trebui. Uite, de sunt pe locul 85. Nu contește, mă duc să-mi schimb emote-ul. Și după o să îi dăm părnaie jale. Bun. Ia să vedem. Gata, mă. Păi să pune cu mine, mă. M-am calificat în a doua fază și nu mai da erori că te arunc pe geam. Bun, am terminat atunci pe locul 85. Oh my god, ok. Deci aici o să reziste băieții broaderilor rău de tot. Sunt tot așa 10 runde și de Rush Hour și da, ce pot spune e că o să reziste broaderilor. Broaderii, vreau să zic, broaderii ăștia mult. Dar măcar să iau și 100 de gemuri. Sau măcar să iau și 573. Măcar atât să iau. Sau 286. Bă, ce premii mari, voi vedeți? Man, ce premii mari. Bun. M-am mai antrenat cu prietena mea pe Rush Hour. Dar se va da body block-ul imens. Așa că, Doamne ajută, cu Dumnezeu înainte. Mamă, frate, bă, Dumnezeu m-a ajutat aici, mâncați-și Dumnezeu, că e Paștele, e miracolul de Paște. Stați așa, revin imediat. Bun, gata, am revenit. M-am dus să aprind becurile în casă, pentru că la mine e nor și nu prea se vede în casă. Și na. Gen, na! Deci trebuie să pice 4, 1, 3, suntem 6, 7 suntem, broaderilor. Mamă, 7. Bă, ești nebun, nu zi zău. Nu zi zău că suntem noi 7. Bun. Haide, tat, 30 ceva de secunde. Doamne. Bă, cred că o să câștig, mă, și un gem. Un gem. Bam, baram. Sunt un pic entuziasmation. Corporation. Ok, au intrat 7, numai că e și 1, 6, suntem deocamdată... Ok, 7, suntem 7, trebuie să pice 3. Doamne ajută!
Ne scoatem telefonul de la încărcat. Era să zic altceva. Așa, bun. Bun. Hai să vedem. Doamne, te rog, ajută-mă pe Rush Hour. Rush Hour. Nu știu cum să-i zic corect, Rush Hour sau Rush Hour, dar zic Rush Hour. Bun, mamă, ce fut... Bro, de unde are footstep-ul ăla? What? O să reziste, bă, o să reziste, bă, o să rezist. Înțelegeți, voi. La ce mă refer? Cristi... Stai, mă, să-ți citesc numele, mă. Vreau să-ți citesc numele. Doamne, de ce n-am dat double jump? De ce? De ce? De ce nu mi se pune eliminate-ul? Că mă enervez. Mă enervation. Bă, mie nu mi se pune eliminate-ul. Și cât se califică? Ia să uit. Sunt curios. What? Bro, cât se califică? 60. Ok, 60. Gata, mi s-a pus. Spă locul 163. Hai de viața mea, trebuie să revin pe locul 60. Ok, hai să vedem. Mamă, cum a intrat ăștia, tryharderii. Bun. Am un ping destul de ban. Dar mi se mișcă cu lag. Simt că mi se mișcă cu lag. Simt asta. Și a postat chill pentru că nu există emoji. Trebuie să mă întâlnesc asta. Bă, după cum vedeți, a murit doar unul. O să-mi dea. Era să mă rog. Dar joacă și de pe calculator. Ok. Uai, Doamne! Ok. Doi au picat, mai trebuie să pice doi. Ok. Uitați, vedeți ce rapid au venit acum? No! No! Bă, cât urască asta! Bro! Cum am trecut prin ăla? Cum am trecut prin ăla? Efectiv, nu pot să înțeleg. Bro! What? Deci nu pot să înțeleg cum am trecut. E forță.
Dar de ce nu pot să fiu, bă, și eu bun? Uite-te, frate. Uai de viața mea, nici nu mai îmi vine să mă joc. Nici nu mai îmi vine să mă joc, brother-ilor. Da. Ăștia sunt, fac orice, bă, dar să te distrugă. Fac orice ăștia. Dă-te, mă. Ok. Au luat acțiune. Am pus pe burtă, bă. Trebuie să pice, te rog. Bine, mă! Ok. Avem 2 eliminated și o calificare. Bun. Nu o să mai joc cu skin-ul ăsta cu Lionel Messi. Deocamdată. Hai că... Păi da, dar sunt degeaba, bro. Mamă, mâncați ce reclamă handicapată. Bro, nu. Bro. Faci YouTube-ul ceva, bă, mâncați. De ce mi-apar de astea? Hai de viață, nu, să-mi iau scheletonul. Reclame impossibile. Ok? Bă, să-mi ziceți în comentarii, dar vă rog frumos, ziceți-mi în comentarii dacă voi, mamele voastre, a vopsit ouă și la videoclipul trecut îmi pare rău că s-a auzit așa de rău, deci nici eu nu pot să înțeleg de ce s-a auzit sunetul așa de rău, dar nu pot să înțeleg, habar n-am. De ce s-a auzit așa de rău, bro? Bun. Poate vă întrebați de ce joc cu skin-ul ăsta așa de urât. Bă, nu mi se pare urât și joc cu el deoarece se simte lejer, se simte așa un pic mai bine când sari. Mai bine decât ceilalți, celelalte skin-uri. Ok. Are un lag. Bun. Eu stau mai în spate. Eu așa în față, deci o să stau mai în spate. În față se dă body. Mai încolo. Ca 2. Mă duc un pic mai în față. Conul, te rog. Bun. Viața mea. Bine! Regele! Bine, mă!
Bă, poate revin, cine știe? Poate revin. Nu se știe, cine știe, nu se știe. Cine știe, nu se știe. Sunt pe locul 171, dar nu cred că o să mai am vreo șansă. Doar dacă fac 8 cu 2, adică 8 qualified și 2 eliminated ăsta, dar nu știu ce să zic dacă o să fac eu 8 cu 2. Doamne ajută. Bun. Mi-ar fi trebuit qualify tot. Qualify. Deci, tot. Da, nu. Deci, pe locul 171. Deci pot primi, la momentul actual, pot primi 286 de gemuri. Dar să vedem pe ce loc mă pune. Că nu cred că mă califică în a treia fază. Pun pariu pe ce vreți voi. Bun. Pun pariu pe ce vreți voi că nu mă calific. Bun. Suntem 7 oameni. Și trebuie să fie, cred că 3. Da. Simt asta. Bun. Bă, pica 0 din 3, bro. Bro. Să rămân mai în spate. Nu tot. Am murit. N-ai cum, mi-a venit aia în față, bro. N-am mai putut vedea. Da, 3 cu 2. Forță rău de tot. Ok. Doar hai de viața mea. 133. Locul 133. Bro, n-am nicio șansă să mă calific în a treia fază. Hai de viața mea. Frate, ia să vedem de cât timp filmez. De 40 de minute, bro. Hai de viața mea. Ziceam și eu că, bă, faci un episod, o să iasă bombă. Hai că... A ieșit bombă de nu mai pot. Bomba nucleară, cum s-ar spune. Oh, frate. Nu cați și...
Bun. Trebuia să-mi schimb skin-ul, bro. Bun. Bun. Harderman. Mașinile mai mari. Bă, când mai pot, bă, frate. Bă, îmi vine să plâng, frate. De viața mea, nu mai pot. Țai de viața mea, m-a dat cu hackerii. Da, o să mai fac eu un episod. Dar, nu mai vreau nimic. Cam atât a fost și cu acest episod. Da. Nu prea, o să vă anunț eu dacă am câștigat un gem, măcar un gem. O să vă anunț eu și ne revedem data viitoare la un episod. Pa, pa, pratelor!